Bine ai venit la Inner Voice! Numele meu este Roxana Mățu. Robert Iancu. Bună ziua! Cum de-ați acceptat invitația să veniți în acest podcast despre Inner Voice? E un subiect care mi-a plăcut încă de la prima ediție, pentru că eu cred tare că fiecare dintre noi are niște voci care îl ghidează și care pot să facă niște lucruri bune sau pot să-l saboteze în anumite situații. Și cred că subiectul ăsta ar trebui să fie unul din ce în ce mai vizualizat și din ce în ce mai ascultat și mă bucur tare că pot să fiu parte din povestea Inner Voice. Și ești dispus să pui lucruri pe șleau aici despre vocile tale interne, în speranța că și alții vor învăța? Da. Sunt dispus să pun cât de multe lucruri o să pot, pentru că s-ar putea să fie niște voci care o să-mi mai pună frână, dar în același timp o să încerc să pun cât de multe lucruri o să pot în momentul în care să mă întreb. Păi atunci intru direct în subiect. Mi-a venit ideea acestui podcast cu tine ca season finale, în timp ce făceam amândoi o mică cercetare antropologică, dacă stau bine să mă gândesc, despre Oltenia și obiceiurile din familiile noastre. Era o cercetare dintr-o zonă academică, vă povestim în alt episod, altădată, în alt context. Și te-am auzit spunând că tu ești și Robert căruia îi plac lăutarii și muzica lăutărească și muzica populară, și ești și Robert care facilitează cu foarte mare plăcere conferințe internaționale, naționale, din zona de consulting și management, unde lucrăm amândoi împreună. Cum stau acești doi Robert împreună? Păi cred că dacă îi numim doi Robert o să fie greu să-i punem împreună. Și eu cred că fiecare dintre noi are niște părți care îl construiesc. Iar pe mine m-a construit foarte tare bucata asta legată de identitatea mea. Pentru că nu știu dacă e un privilegiu sau mai degrabă o piatră pe care trebuie să o cari în spate, dar eu am luat-o ca pe un privilegiu. Faptul că m-am născut și am copilărit în Oltenia. Iar lucrul ăsta cumva pe care l-am învățat încă de când eram mic, că e important să știi cine ești, e important să recunoști cine ești și să nu-ți fie teamă niciodată să recunoști cine ești și de unde ai plecat. Cumva toate lucrurile astea cu care eu am crescut, eu fiind un băiat care a crescut la țară, e drept, nu la țară, e o comună care e apropiată de Craiova, dar totuși în universul de la Ișalnița, făcând școala la Craiova, erai cumva văzut ca fiind băiatul care nu-i din Craiova. Și cred că toată familia mea a încercat să-mi transmită că n-ar trebui niciodată să mă simt altfel, pentru că nu aparțin, ci să reușesc să întorc povestea asta cumva în avantajul meu, să transform toate acele replici sau acele priviri pe care poate le-aș fi interpretat altfel ca fiind o parte din identitatea mea. Întorcându-mă la întrebarea cu lăutarii și cu conferințele internaționale, cred că ambele sunt parte din mine. Pentru că eu cred foarte tare că oamenii ar trebui să aprecieze ceea ce simt ei că ar trebui să aprecieze. Nu neapărat ce le ghidează alte voci care ar trebui să aprecieze. Și mie mi-a plăcut tot timpul muzica asta care vine din rădăcini. Și nu mă refer acum doar la muzica tradițională sau folclorul vechi românesc, deși ăla îmi place destul de mult, ci am încercat să înțeleg de unde vin rădăcinile fiecărui popor. Fie că te gândești la fado, fie că te gândești la alte muzici de tradiție orală, în special care vin din zona asta. Da, și din Orient. Da, chiar și din Orient. Și din, toate instrumentele muzicale și tot.
cumva, cred că m-a atras pe mine destul de tare povestea asta și pentru că eu când eram mic ascultam destul de mult Tudor Gheorghe, că Tudor Gheorghe stătea pe Unirii și mi-a arătat tata unde stă Tudor Gheorghe când ne duceam în parc și cred că a fost o combinație din contextuală și de mândrie oltenească combinată cu pasiunea mea pentru istorie și combinată cu faptul că eu am căutat să înțeleg cine sunt, de unde vin și să nu o văd ca pe o povară, ci să o văd ca pe un avantaj în permanent. Ca pe un privilegiu, Da. ai zis. Da. Dar a fost vreodată greu să ții părțile astea din tine ca fiind totuși un Robert? A fost vreodată complicat? Sau ți-a fost mereu firesc să fie două bucăți? Asta e o întrebare foarte bună, pentru că dacă mă uit cu mintea de acum, aș spune că mi-e firesc. Dacă mă uit cu mintea tranziției sau tranzițiilor pe care eu le-am făcut, în clasa 6 m-am dus la școală la Craiova, pe urmă liceu, alt context, alți oameni, pe urmă am venit la facultate la București și eram provincial, dar atunci eram mai mulți provinciali și atunci cumva simțeam că sunt parte din mai multe, adică suntem mai mulți parte din același grup. Cred că am văzut toate lucrurile astea și greu la un moment dat. Nu cred că mi-a fost ușor. Mi-e ușor să vorbesc despre asta acum. Da. În același timp, cred că un student care trebuie să demonstreze niște lucruri sau că aparține anumitor grupuri trece prin niște provocări. Și eu am trecut prin niște provocări. Și acum, da, sigur, mi-e ușor să mă uit în spate și să spun da, mi-e ușor să integrez ceea ce sunt sau cum. Dar nu cred că a fost tot timpul așa. Încă e nevoie să demonstrezi că trebuie să te placă lumea într-un fel. Nu trebuie să te placă lumea cum crezi tu că e bine să te placă lumea. Da, astea sunt descoperiri mai din coace, când trăiești un pic mai așezat. Doar că atunci când ești mai mititel, nu prea e chiar așa. Nu sunt toate vocile tale sau sunt toate voci internalizate de tine sau le ai tu, dar nu sunt toate neapărat ale tale. Îți aduce aminte ce spuneau vocile atunci? Tu ai fost și sportiv care a reprezentat România în niște ani în care România nu era țiplă internațional. Ai ieșit din țară când și ai muncit în alte țări unde România nu era bine văzută la momentul respectiv. Ce voci erau atunci în tine? Ce apărea și de unde venea greul? Nu cred că e greu acolo. Acolo cred că se activează alte lucruri și nu cred că greu este cuvântul. Cred că e mai degrabă o voce care spune că e nevoie să răzbați și răzbați are și bați în compoziție. Eu cred că e nevoie să demonstrăm, era nevoie să le arătăm că putem, era nevoie să fim uniți, era nevoie să demonstrăm, era nevoie să răzbatem cumva, adică, da, sigur, să ne luptăm ca să arătăm că se poate și altfel. Și cred că nu numai eu am trăit asta, dar cred că sunt o grămadă de studenți care au plecat în străinătate să studieze și care a fost nevoie să demonstreze că, cu toate că vin din România, România nu este cea despre care se vede la televizor în Spania sau în Italia, ci România e o valoare, e o putere. Și s-ar putea să fie și acum la fel pentru unii dintre studenți. Da, cred. S-ar putea să fie în continuare. Dar cred că era mai degrabă, cred că se activa mai degrabă un sentiment în care hai să le arătăm, hai să le arătăm. Era o voce care te îndemna sau vă îndemna că nu erai tu singur, erați mai mulți și eram mai mulți care făceam asta. Cred că era mai mult avânt, cred că era mai mult curaj, cred că era mai mult, nu știu cum îmi place mie să spun, tupeu din ăla bun, în care hai să-i facem, hai să le arătăm că putem. Te întreb pe Robert cel de acum în scopuri didactice, pentru cei care ne urmăresc și poate și ei încearcă să-și integreze părți în ei, indiferent de vârstă. Îl întreb pe Robert cel de acum, dar să se uite la Robert cel de atunci, 20-25 de ani. La momentul respectiv, vedeai că sunt mai multe părți și mai multe voci în tine? Ce credeai despre tine atunci? Păi cred că fiecare crede despre el într-un moment ceea ce crede despre el în momentul ăla și punct.
că ne gândim noi pe urmă, o fi fost bine ce am făcut, nu o fi fost bine ce am făcut. Cred că fiecare individ ia cea mai bună decizie pe care o poate lua în momentul respectiv, cu datele pe care le are atunci. Da, la 25 de ani. La 25 de ani, la 16 ani, la 19 ani, la oricând alegi tu să faci niște lucruri, ai luat cea mai bună decizie pe care o puteai lua în momentul respectiv cu datele pe care le aveai atunci. True. Ce se întâmplă ulterior este că noi ne dăm seama că a fost o prostie sau că a fost un lucru bun pe care l-am făcut, dar analizând un nou set de date. Și un alt tu. Absolut. În momentul în care eu, în momentul 2004, am luat o decizie, eu am luat cu ce știam eu atunci, cu ce îmi spuneau oamenii atunci. Cu ce informații erau disponibile în jurul tău atunci? Disponibil atunci, da. Singurul lucru pe care poți să te bazezi sunt doar niște proiecții, care dacă analizăm din punct de vedere statistic, sunt șanse 50-50 să iasă sau nu. Chiar dacă noi zicem, pe analizele de risc, acum noi chiar dacă ne ducem în metodologii de project management, putem să facem niște analize de risc un pic mai aprofundate. Dar chiar și acelea sunt bazate pe niște probabilități. Da. Ori în mintea unui copil sau unui adolescent sau unui tânăr profesionist la început de drum, stau în cap numai niște proiecții care ulterior se validează sau se invalidează. Țin minte când am avut o discuție acum vreo câteva săptămâni cu niște studenți de la Voluntari pentru Idei și Proiecte, VIP România. Eu am fost parte din organizație și acum încerc să fiu foarte alături de organizație, pentru că și mie îmi plăcea pe vremea respectivă când veneau oameni să ne spună chestii. Și da, alături de trend încerc să fiu cât mai aproape de studenți sau de viitor. Și vorbind cu ei acum, am văzut un tricou mai vechi prin sediu pe acolo pe la ei, pe care scria "Credem în oameni excepționali". Ăsta este sloganul de la VIP. Credem în oameni excepționali. Ăsta era sloganul pe vremea când eram eu în VIP. Și acum îmi zice, păi stai, că acum nu mai credem în oameni excepționali. Da. Și eu zic, păi și ce s-a schimbat? Zice, transformăm potențialul în excepțional. Transformăm potențialul în excepțional. Și eu zic, păi de ce? Păi am vrut să fie mai acționabil, am vrut să fie nu doar credem, ci chiar facem chestii. Și mi se pare foarte tare pentru că la vremea respectivă, dacă stăteai să întrebi pe oricine era în organizație, băi, chiar credea în oameni excepționali, chiar credea că noi eram o gașcă de oameni excepționali care puteau să mute munții. Da. Și acum mă întrebi, pot să-i spun eu lui Robert de la 20 și un pic de ani că ceea ce credea el atunci e real sau nu e real? Că e irelevant dacă el așa crede în momentul ăla. Și nu numai el, sunt o mână de oameni care cred asta. Tu n-ai cum să-i oprești pe oamenii ăia. Chiar nu ai cum să-i oprești. Nu. Și ei îți generează mișcări, care îți generează schimbări în societate, în organizații, în business-uri și așa mai departe. În familiile lor. În familiile lor, da. Întâmplarea e că eu în momentul ăsta fac coaching cu un fost coleg de-al meu de la VIP, care mi-a scris pe LinkedIn, care mi-a scris pe LinkedIn și m-a întrebat dacă am putea să construim ceva împreună. Și e foarte tare că vorbeam cu Horațiu exact despre lucrul ăsta. Mai ții minte, Horațiu, cum acum aproape 20 de ani noi credeam în oameni excepționali și el zice, băi, dar știi că eu chiar și acum cred? Da. Și eu zic, păi, dar tu știi că eu și acum cred și eu? Și zic, nu s-a schimbat mare lucru. Adică eu cred că sunt niște voci care tot spun lucruri și cred că asta face diferența între oamenii care de adevăratele fac și oamenii care mai fac așa și așa. Da. Și eu cred că o mână de oameni excepționali, ale căror voci, le zic,
fă ceva, schimbă, implică-te, nu sta deoparte, apucă-te, acționează, râzi, exact. Trăiește. Oamenii ăștia sunt oamenii care cu adevărat vor face diferența. Eu am foarte mare încredere în felul în care va arăta viitorul. Poate sunt eu așa un optimist convins, în același timp am mare încredere. Poate și pentru că am căutat tot timpul să mă înconjur și cu oameni mai inteligenți decât mine, asta cumva încerc eu să fac, și pe de altă parte cu niște oameni care sunt optimiști, care văd lucrurile într-o manieră sănătoasă și nu zic să visăm cai verzi pe pereți, dar să nu stăm într-o zonă de lamentare, într-o resemnare, într-un nu ne mai facem bine, într-un ăștia suntem, într-un nu se poate, într-un stai tu în banca ta, exact, sau n-ai cu cine, și să alimentăm exact aceea spirală din care la final să iasă încrâncenare, supărare, tristețe și nicio forță creativă. Nu e chiar o spirală în jos. Nicio forță o spirală în sus. Absolut. La finalul unei zile de genul ăsta ajungi și zici, aoleu, ce zi am avut, vai, ce rău. Și cred că spirala asta poate să fie întoarsă la un moment dat. Mă bucur că le-ai zis oamenilor ăstora care ne se uită la noi, pentru că rare ori întâlnesc oameni dispuși să zică în podcast despre bucata asta de încredere și de speranță, că e o spirală optimistă, e o speranță care construiește înspre viitor. Asta pentru că vocea asta pe care o cari tu cu tine într-un mod foarte frumos, o cari în sensul cel mai frumos al cuvântului, că o aduci cu tine din tine și de unde ești tu, este o voce care primește multă energie negativă, o să formulez așa, din exterior. Este o voce pe care rar o acceptă grupurile mari. O consideră superficială, o consideră idealistă, o consideră în toate felurile. Grupurile mari ar vrea mai degrabă vocea asta a noastră, internă, să o, cum îi zice, să o înnăbușe, da, să-i dea volumul mai jos. Așa că mă bucur că ai zis-o pe asta și că o aduci cu tine. Eu cred că ai dreptate parțial. Și când zic că ai dreptate parțial, simt și eu, evident, că mă întâlnesc cu o grămadă de oameni și observ tot felul de voci și în sala de curs, și la coaching, și la facultate, la studenții mei. Adică observ tot felul de voci. În același timp, eu nu cred în acel optimism exacerbat în care fiecare dintre noi să vină și să spună eu manifest pozitivitate. Eu manifest bine, sunt lumină și lumina va veni către mine. Da. Adică, sigur, pot înțelege că sunt oameni care se ghidează după asta, nu mi se potrivește mie. Adică cred că sunt oameni care asta aleg, eu nu judec alegerea lor, doar că pentru mine nu se potrivește, nu prea se pupă. Și dacă eu pot să înțeleg realitatea oamenilor care sunt extra pozitivi și să nu o judec, pot să înțeleg și oamenii care sunt la celălalt pol. Adică care să vadă, poate în felul în care văd eu viața, nu neapărat realitatea așa cum e. Ci să vadă o realitate în care să-mi spună, bine mă Robert, dar ești tu naiv. Ești tu naiv să crezi că se poate asta. Dar eu iau pragmatic. Și zic, ok, pot să accept că-s naiv în anumite situații, dar pragmatic. În momentul în care tu spui, nu se mai poate, nu ne mai facem bine, nu există nicio șansă, practic, în situația aia, șansele de a schimba ceva sunt zero. Că nici nu te apuci. Pentru că tu ai deja în minte răspunsul. Da. Nu se poate. Nu există. Nu merge. Nu ai cu cine. Și atunci, în toate acele situații, suma maximă la care vei putea ajunge este maxim 0. Suma maximă. Doar ce ai acum. Doar ce ai acum. Ori eu, repet, pragmatic, nu idealist, pragmatic zic, hai să ne propunem niște lucruri. Păi dar nu se poate. Hai să ne propunem niște lucruri și pe urmă să facem niște analize să vedem dacă se poate sau nu se poate. Dar mi-ar plăcea ca acest nu se poate pe care tu îl spui să vină în urma unei decizii raționale, unei analize, nu să fie prima carte jucată pe masă. Adică? Eu nu cred că ar trebui să mergem cu capul înainte, naiv,
și fără să ne uităm în stânga-dreapta, fără să ținem cont de context, cred în același timp că ți-a avântul, ți-a gazul. În momentul în care tu zici nu se poate, forța constructivă, sănătoasă, creativă nu există. Că n-are din ce. N-are din ce. Și atunci eu încerc să caut pe cât pot niște oameni care să creadă că se poate. Ceva. Se poate orice, se poate, nu se poate orice, se poate ceva. Ceva, da, se poate orice ceva. Ar vrei să creadă că se poate. În momentul în care definești un lucru, construiești un plan, hai să vedem, se poate? Hai să ne întrebăm măcar dacă se poate, nu să-l aruncăm din start pe nu se poate. Că nu se poate. Eu cred că se mai pot chestii. Se mai pot chestii. Și eu cred că se mai pot chestii. Despre care spunem că nu se poate. Și te-aș întreba ce zic în prezent, m-aș muta chiar în prezent, să te întreb ce zic în prezent părțile astea, vocile tale, corul tău de voci, că se poate face. La ce te referi? Adică se poate face unde? Că se poate face în care contexte? Păi eu aș zice să luăm cu ce se poate face la nivel de dezvoltare umană, pentru că Inner Voice este despre dezvoltare umană. Cred că se poate să spui ce gândești și se poate să spui ce gândești fără să mai fii atât de judecat precum erai în trecut. Și observ asta la nivel de societate. Pe mine mă bucură foarte tare faptul că generațiile astea mai mici vin și ne arată că se poate. Că se poate și altfel. Că vin și zic, dacă eu nu mă simt bine, eu pot să spun că nu mă simt bine. Da. Și noi ne uităm așa către ei și zicem, păi ai nebunit la cap? Câtă asertivitate, de unde ai învățat? Să vii tu și să spui că nu mai poți? Cum adică să vii tu și să spui că ai obosit? Da. Cum adică să vii tu și să spui că nu-ți place ceea ce faci? Cum adică să... Foarte multe cum adică săuri care sunt contrazise. Și eu cred că ne însănătoșim. Cred că ne ducem către o zonă în care se vorbește din ce în ce mai mult despre curajul de a spune ceea ce gândești, încât lucrurile astea n-au cum să nu iasă bine la un moment dat. Din nou sunt optimist cu privire la lucrul ăsta. Dar nu cred că va veni o societate care să îi năbușe pe oamenii ăștia, decât dacă va fi un dezastru, o calamitate. În același timp să vină cineva și să spună ție, Roxana, care spui, nu mi-e bine. Uite, mie nu mi-e bine. Sunt într-un moment al vieții mele în care mi-e greu. Și o să vină cineva, o societate represivă, care să spună, încetează cu asta. Trebuie să poți. Treabă. Da. Avem de făcut treabă. Da. Eu cred că este un bulgăre care a pornit și care este foarte sănătos. Evident, în niște limite. Pentru că eu cred că ar trebui să fie totuși niște voci care să-ți spună nu se poate orice. Care sunt vocile alea? Cred că sunt vocile care vorbesc despre limite. Limitele celorlalți și nu se poate orice atunci când încalci limitele celorlalți. Și eu cred că ar trebui să vorbim mai mult despre încălcarea limitelor celorlalți și aici cred că fiecare dintre noi trebuie să-și facă parte. Și cei ale căror limite au fost încălcate să vină și să spună băi, mie nu mi-e ok, mie nu mi-a fost ok, mie nu mi-e bine. Și oamenii care încalcă limite trebuie să conștientizeze că poate au încălcat niște limite și să meargă și să spună îmi pare rău, cred că am încălcat niște limite. Și ăsta cred că e un lucru care merită să fie pus pe masă. Sunt mai multe voci pe care le vezi ca prezente și care pot să fie prezente în partea asta de dezvoltare umană. Adică și asta a limitelor și aia a spusului ce gândești. Crezi că sunt voci care acum în noi, ăștia care umblăm pe aici, prin bula noastră, pe unde umblăm noi, sunt voci pe care le-am lăsat în urmă, am reușit să le lăsăm în urmă, în sensul bun al cuvântului, că nu le mai aducem cu noi? Eu cred că le lăsăm în urmă uneori conștient, doar că inconștient le mai cărăm cu noi. Adică? Că mai iese și din tine mama ta de la Severin. Iese, mama, iese. Că mai iese și din mine vreun părinte sau vreo rudă sau vreun vecin.
Adică eu cred că le mai cărăm cu noi. Că învățăm cum se face în copilărie, în adolescență, în primii ani de muncă, atunci când ajungem să fim manager, mai iese din noi doamna dirigintă. Iese. Atunci când poate că ne strânge un deadline, s-ar putea să mai iasă din noi vreo profesoară de matematică, s-ar putea să mai iasă din noi vreo doamnă de franceză care ridica o sprânceană. Adică cred că, da, conștient, unele lucruri le învățăm să le facem altfel. În același timp, cred că chiar și așa mai avem niște părți din noi care mai ies din când în când. Și nu e nimic greșit în asta. Asta, aici voiam să ajung. Nu cred că este nimic greșit în asta. Că fiecare dintre noi, da, cred că fiecare dintre noi s-a construit într-un fel. Noi nu avem cum să jucăm un joc corect în care noi putem, dacă suntem într-o carte inventați. Da. Putem într-o carte dacă suntem inventați. Efectiv, n-avem cum. Și oamenii din pozițiile de leadership fiecare le are pe ale lui. Fiecare vine cu un bagaj. Sigur, unele bagaje sunt diferite de alte bagaje. Unele ne plac mai mult, unele ne plac mai puțin. Într-un context, poate că un bagaj era mai potrivit, da? Acum, dacă tu ai venit aici și nu-ți încape la avion bagajul ăla, cred că e nevoie să conștientizezi că ești în momentul ăsta. Sigur că e bine să te uiți la bagajul tău. Dar în același timp, hai să vedem ce facem de aici încolo. Hai să vedem cum construim. Hai să vedem felul în care va arăta viitorul. Că putem să stăm și să săpăm pe acolo și să zicem, wow, ia uite ce am găsit aici în bagaj. Încă o voce. Mamă, uite ce am găsit în bagaj. E foarte complicat, da? Eu cred că fiecare dintre noi duce după el niște lucruri care ne-au făcut să ajungem în situația în care suntem acum. Că ne place de noi, că ne place mai puțin de noi sau că ne place de noi doar în anumite contexte. Doar în anumite voci din noi, doar în anumite părți din noi. E treaba noastră. Trebuie să ne uităm la toate vocile alea și pe unele care nu ne ajută să le mai reducem volumul, la celorlalte să le mai ridicăm volumul, să mai ascultăm și de voci din exterior. Eu cred că e important să mai ascultăm și de voci din exterior. Nu zici rău, ține-ți ideea asta că aș vrea să te întreb de ea, dar mai am un ditur pe care vreau să-l fac înainte să te întreb de vocile din exterior. Ține-ți ideea. Mai voiam să zic o chestie referitor la întrebarea de mai devreme, când am zis eu că trebuie să spui ceea ce crezi, ținând cont de niște limite. Uneori limitele alea țin și de cutume sociale. Că eu pot să spun ce cred, dar dacă pe tine dintr-o cutumă socială, dintr-o normă socială te rănește lucrul ăsta, eu cred că ar trebui să nu o spun. Adică să judec și în funcție de context, nu doar în funcție de adevărul. În funcție de context, nu doar în funcție de adevăr, că atunci vom ajunge să aruncăm cu sulițe unii în alții, fără să mai ținem cont de niște lucruri. Și eu cred că și un pic de discreție bună, cred că și un pic de discernământ, și un pic de o fi bine să spun asta sau nu o fi bine. Eu nu zic să nu o spui, ci să te gândești la felul în care o spui, astfel încât să fie primită, nu să fie un lucru aruncat înspre celălalt. Uite, voiam să spun ceva, o să spun cu orice preț că vreau să mă descarc. Cred că dacă scopul este ca celălalt să-l înțeleagă, n-ar trebui să eu spui într-o manieră care să-l bage în defensivă, care să-l facă să-și ridice toate scuturile. Păi da, dar eu nu mai pot și vreau să-i spun managerului meu sau vreau să-i spun colegului meu sau partenerului meu de cuplu că. Înțeleg? Alege felul în care o spui, astfel încât mesajul tău să nu-i ridice ziduri celuilalt, ci să-l facă pe bune, să fie dispus să te asculte. Pentru că altfel e ca la feedback. Nu dai feedback ca să te descarci tu de feedback. Adică dai feedback ca să... Mamă, ce feedback i-am dat, m-am răcorit, acum mă simt... Acum chiar e bine că am zis feedback-ul ăla, da. Bine că l-am...
Nu e despre asta, e despre felul în care celălalt îl primește, îl integrează, îl ia cu el, face ceva cu el. Pentru că altfel ajungem în niște societăți în care fiecare va arunca cu noroi în ceilalți și în momentul în care noi aruncăm cu noroi unul în celălalt, vom petrece mult timp să ne spălăm. Dar dacă noi trebuie să ne spălăm, avem nu mai avem treabă timp să mai și construim ceva, să mai dansăm, să mai vedem. Nu, pentru că noi trebuie să ne spălăm sau să ne ferim de noroi. De noroi. Da. Și o să stau tot timpul așa precaut și atent și aoleu, să văd să nu... Și mi se pare că mersul ăsta în alertă, tot timpul, pe vârfuri, tot timpul, este extrem de păcătos. Că nu ne mai lasă să mai facem chestii. Dacă eu să stau în permanență când merg la birou sau când mă întâlnesc cu niște prieteni, cu grija de, aoleu, oare ce o să zic ăștia despre mine, sper să nu supăr, sper să nu deranjez, sper să nu fi... Toată energia sper să nu mi-o fur, sper să nu... Exact, toată energia asta pe care eu o consum în realitate, gândindu-mă la toate lucrurile alea, îți dai seama când consumă niște procesori? Și atunci eu vin și zic, bă, dar cum ar fi fost ca tu în tot timpul ăsta să nu te gândești la toate lucrurile alea și să te gândești la cum ar putea arăta proiectul tău în viitor. Da, sau vacanța voastră împreună. Sau vacanța voastră împreună, sau relația ta cu omul. Da. Și să nu mai mergi din pansament în pansament, pe vârfuri, din alertă în alertă, ci să mergi efectiv la construcție, nu la pompieri. Nu, da, sau nu la apărare. Da. Sau nu la apărare. Te ascultam și, nu poate, Hermione Granger din mine trebuia să mă apeze cu ceva ce știe din cărți și te ascultam și mă gândeam că tu ai adus pe masă discuția despre vocea compasiunii, care uneori are, nu pompos acum vocea compasiunii, dar ar putea să fie numită vocea grijii, vocea răbdării, vocea bunăvoinței, acum îi spunem noi pompos vocea compasiunii. Vocea compasiunii care are însă de stat împreună cu toate celelalte voci, și cea a curajului, și cea a autenticității care vrea să spună ce are de spus, și cea a adevărului și a dreptății, vocea justițiară care vrea să fie făcută partea adevărului. Și vreau să întreb, cum este asta pentru un bărbat din România din 2025? Pentru că, stereotipic vorbind, vulnerabilitate, compasiune, grijă, răbdare nu este ceva ce asociezi mai degrabă cu un bărbat. Chiar și în 2025. Habar n-am cum e pentru un bărbat din România. Cum e pentru tine? Asta pot să-ți răspund. Habar n-am cum e pentru... Prea îmi place să punem neapărat oamenii în niște cutiuțe și să ne comportăm cu ei toți la fel. Pentru că, știm și noi că e și după zodie. Știm că e și după alte căprări. Voi stați liniștiți, aveți două dintre cele mai bune zodii din Zodiac astăzi în podcast, deci nu e problematic, dar e și după zodie. Nu. Ba da, de pământ, zodii de pământ, ba da. Da. Cum e pentru tine? Par n-am cum e pentru... Să ții și vocea asta. Acum, eu pot să raționalizez ce mă întrebi. Pot să mă gândesc cum ar fi pentru un bărbat cu acele lucruri bărbătești pe care el trebuie să le dovedească, trebuie să le demonstreze în permanență, în contrabalans cu aceste așteptări care pot să fie mai degrabă dintr-o zonă soft. Compasiune, grijă, răbdare. Dar eu nu le-am văzut niciodată așa. Și cred că nu le-am văzut niciodată așa și pentru că eu am fost crescut într-o familie în care tatăl meu, de exemplu, care reprezenta imaginea masculină din familie, a fost tot timpul grijuliu și mie mi se părea că așa trebuie să fii. Da. Și a fost tot timpul atent la nevoile tuturor, nu numai la nevoile tale, că erai tu copil sau ale mamei sau ale copilului, ci și la nivel de comunitate, pe acolo, vecini. Adică știi că există vorba aia despre un om că este săritor? Așa a fost tata. Așa este taică în continuare. Da. Este un om despre care dacă întrebi pe oricine va spune că este un om săritor. Da, știu, mi-a cărat pisicile 4 etaje pe scări. Adică el face o grămadă de lucruri pentru alții și atunci eu cred că am învățat asta. Într-un fel. Deci despre ce ai primit, ce a fost primit în tine, dincolo de ce spunea societatea sau dincolo de, și uite, o să ajungem și la vocea lumii de care asculti și eu cred că da. Eu cred că și
Adică nu m-aș duce după niște chestii de astea, că un bărbat trebuie să fie cum îl întruchipa Amza Pelea pe Mihai Viteazu. Deși e frumoasă imagine. Este. E frumoasă imagine. De Dar film. e de film. Dar e de film care tușează doar o anumită latură. O stereotipie. Și atunci cred că ar fi foarte interesant de văzut că dincolo de... Și îmi place să fac... Îmi place, uite, acum că mi-a venit în minte paralela asta, mi-ar plăcea foarte tare să înțelegem că dincolo de personajul Mihai Viteazu, Amza era Amza. Și relația pe care povestește Oana Peleacu avea Amza cu mama, cu soția lui, Da. mama Oanei. Cred că ar trebui să ne uităm inclusiv la bucata asta. Dincolo de personajul, personificarea bărbatului puternic, cred că puterea nu stă în mâna aia. Dar e o perspectivă. Acum E o perspectivă pe care eu o vreau auzită. Da, ar fi bine să poată să-l pună la Scandenberg pe un alt bărbat. Cred că e important și asta. Nu neapărat în filmul ăla, dar în alt film. Nici nu cred în cealaltă latură. Că vezi, noi avem tendința de multe ori să gândim în extreme, pentru că extremele atrag mai tare și sunt promovate extremele. Sunt juicy, da. Dacă ar veni cineva pe Instagram și ar spune că cineva trebuie să fie echilibrat, adică să aibă și de-alea, să aibă și de-alea, să fie și așa, să fie și un pic și așa. Cred că îi zice... Plictisitor, ce să vezi. Da, interesant. Okay. Pe de altă parte, dacă zici nu fii așa, fii așa, fii așa, nu așa, opoziționalul ăsta, antiteza prezentată cu bărbații care sunt doi super forță. Da, și la polul opus trebuie să ne vulnerabilizăm, trebuie să... Nu cred că e despre niciuna dintre ele că e ridicolă și una și alta. Că imaginează-ți un d-ăsta stereotipizat așa într-o formă caricaturizată de mușchi, duritate, nebărbierit, voce groasă, toate cele. Așa trebuie să fie omul, să-și apere nu știu ce, da. familia și pământul și neamul și la polul opus este sensibil, bea ceai, macea și gândește și te integrează în absolut. Păi, cred că sunt ridicole și una și alta, adică eu cred că dacă, da, evident, ele vând și una și alta, stereotipiile astea vând. Și sunt catchy. Sunt catchy, sunt catchy. Eu cred că fiecare trebuie să fie el. Și eu cred că grija față de oricine, este unul dintre cele mai frumoase lucruri pe care le poți face. Și cred că este una dintre cele mai frumoase declarații de iubire din lume. Și nu mă refer doar la iubirea asta de tip erotic, mă refer la orice fel de iubire. Cred că toate religiile lumii vorbesc despre grijă. Într-un fel sau altul, da. Într-un fel sau altul. Da, pentru că ele grija ține comunitatea unită, grija îi ține pe oameni unul lângă celălalt. Și cred că este foarte important ca oamenii, încă de mici, să învețe grijă. Să aibă grijă unii de alții. Și chiar și pe noi, față de noi, grija ne ține lipiți noi pe noi, în noi. Sunt mulți dintre oamenii care se uită la noi sau care ne ascultă, cărora le-a fost greu să integreze părți pentru că nu puteau să aibă grijă de părți care nu le plăceau sau de aspectele lor care nu le picau bine. Și atunci, neavând grijă de ele, alea cu atât mai tare putrezeau sau răbufneau sau ieșeau la suprafață. Nu cred că e ușor. Chiar nu cred că e ușor să accepti părți din tine care nu sunt ok, care realizezi ulterior că nu sunt ok. Ci probabil că în primă fază vei căuta justificări pentru de ce ai făcut cum ai făcut. Sau de ce ai fost cum ai fost. Da, că a fost un context, că a fost o conjunctură, că era și o vârstă, că era și team building și știi cum. Da. Și atunci, cred că sunt firesc și pentru mintea noastră să facă asta, care are nevoie să se apere în primă fază. Și are nevoie să fie safe. Da. Are nevoie să zică I was ok. Eu eram ok. Altfel cum poate să meargă mai departe? Că nu putem să cărăm după noi niște vinovății pe termen lung. Da. Și atunci trebuie să găsim cumva
niște metode ca să închidem și noi bucla aia, într-un fel. Pentru că părțile alea nu au fost primite în trecut nici de noi înșine, că nu ne plăcea. Mie nu-mi place de mine când efectiv fac gafe și dau dude. Când eu mă gândesc tot timpul cum să fac, să nu spun vreo tâmpenie, să nu greșesc, să nu greșesc cuiva. Și mă trebuie să spun la un moment dat așa o chestie din stele. Dar bucățica aia care face gafe și care dă dude este o bucățică care nu a primit grijă pentru că a trebuit tot timpul să performeze. Și atunci e super greu. Întâi trebuie să accepti că aia e o bucățică din tine care dă dude și apoi cu super mare răbdare să construiești cumva grijă și să vezi că n-ai murit dând o dudă și făcând o tâmpenie, încercând să ții bucățica aia în tine. Și nu e singurul care a făcut asta. Ei, și asta, da. Tu te-ai uitat vreodată la poze cu tine din trecut, din liceu, de exemplu? Da, chiar, da. Uite, eu am avut o întâlnire cu niște prieteni, ne uitam la niște poze. Prima chestie când te uiți la poze din liceu este, vai cum arată, uită-te la, mamă, ce freză, dar ce echipament, dar ce, da, ce fuste, da, ce rochi. Imaginează-ți că noi, eu eram dintr-o gașcă din asta de băieți care ne îmbrăcam larg. Eram eram rapperi. Și acum uite, te uiți la pozele alea și zici, să nu iasă în lume pozele. Băi, dacă faci o extrapolare la lucrurile alea, s-ar putea ca așa să te uiți și la trecutul tău. Da. Și să zici, eu nu sunt ăla, mă. Da. Mie, vezi, adică, uite aici, da. Uite, Venge, nu. Eu nu. Da. Și nu e așa deloc. Că și tu erai așa, și restul erau tot așa, și contextul era de așa natură. Și eu cred că odată ce noi internalizăm viața noastră ca fiind, da, tu ești ăsta de acum și pentru că te-ai îmbrăcat așa atunci. Și pentru că... Și ai ajuns așa acum și pentru că ai trecut prin alea prin care ai trecut. Da, cum? Și mai țin minte când ne-a adus Ana bomboana în workshop-urile noastre interne, noțiunea de common humanity, că nu doar mie mi se întâmplă asta, că nu doar eu dau dude, că nu doar eu fac gafe, că nu doar eu am scos pe gură o tâmpenie care mă sper expus și că mai sunt o grămadă de alți oameni care trec prin asta și care ar putea să mă ajute. Mă duceam aminte cum ne uitam toți la ea, ce ai, Ana? Cum adică common humanity? Acum, eu să spun un lucru pe care mi l-a spus Miruna, terapeuta mea, cu care am o relație foarte drăguță și care îmi zice, băi, într-un fel sau altul nouă ne place să fim miezul. Și dacă suntem miez, să fim miez și la pozitive și la negative. Adică mie mi s-a întâmplat cea mai nasoală chestie. Sau eu am fost cel care a făcut lucrurile alea. Eu am dat în bară cel mai rău. Eu am făcut și cea mai frumoasă prăjitură. Adică ne place cumva să ne punem pe noi. Adică, ne luăm și foarte în serios. Ne luăm în multe situații, ne luăm în serios, dar eu am întâlnit discuții în care se plângea cineva că muncește mult. Eram pe un hol și vine la un moment dat un tip și zice, mamă, am închis aseară la 9. Am închis aseară la 9. La care altul zice, am închis la 9, eu la 9:30 încă dădeam mail. Adică inclusiv lucrurile astea pe care ei știau că băi, for the wrong reasons. Da, exact, for the wrong reasons. Dar ajungi să spui pe mine, eu stau rău cu analizele, pe bune, mi-am făcut analizele, stau rău cu analizele și vine altcineva, stai rău să vezi cum e la mine. Deci la mine e dezastru. Adică intrăm într-o competiție din asta câteodată și pe lucrurile astea. De ce? Băi, nu știu dacă vi s-a întâmplat vreodată să fiți în situații de genul ăsta în care să observi că oamenii intră în competiție pe mie rău, da, să vezi mie. Ce rău mie. Mamă, da, mie. Să vezi ce problemă am eu. Asta e problemă. Hai să zic eu ce problemă. Da, ne place cumva. Ne place asta cu ne place. Ne luăm în serios, ne place să fim miezul. Stai așa, că mai am ceva să te întreb. Știi că un pic mai devreme te-am rugat să-ți ții ideea și să îmi spui un pic mai încolo, acum e momentul de un pic mai încolo. Vreau să-mi spui la ce te referi prin a asculta totuși, că recomand totuși să ascultăm de vocile celorlalți, celor din jur. Mai știi? Da. Cred că orice curent are și un contracurent. Și apare foarte des această poveste să nu ascultăm de gura lumii.
ceea ce pot să o văd legitim. Adică pot să înțeleg de unde vine acest să nu ascultăm de gura lumii, pentru că am crescut într-o societate în care ni s-a spus ce o să zică lumea. Ce o să zică mama mică, lumea, ce o să zic. Și aici eu aș lua tot cu un pic de echilibru. Da, sigur, cred că e important să analizăm din ce zice lumea, dacă e bine să ascultăm sau nu e bine să ascultăm. Și principiul pe care l-aș păstra și l-aș lua cu mine este: merită sau nu merită să ascult? Versus să zic, eu nu ascult de gura lumii. Pentru că dacă tu mergi într-o altă cultură, de exemplu, mergi în Japonia, asculți de gura lumii, de cum ți se spune să faci pe acolo? Nu știu, dar probabil că dacă nu asculți de gura lumii, o să te simți un pic exclus. Asculți de ce-ți zice lumea sau de gura lumii în momentul în care mergi în Brazilia și s-ar putea să te plimbi pe stradă la câteva sute de metri de niște favelas, sau nu asculți de gura lumii. Sigur, tu poți face orice. Ai libertatea să alegi dacă asculți sau nu asculți. În același timp, eu cred că sunt anumite lucruri pe care gura lumii le spune care ar merita luate în calcul. Eu nu zic să o asculți sau să nu asculți, dar judec-o cu capul tău. Măcar să o auzi. Înainte să te duci după, dar eu nu vreau să ascult ce zic oamenii ăștia. Cred că e important să faci ceea ce îți dorești să faci. Cred că e important să dai la o parte vocile care ar putea să te saboteze, dar fă-o în urma unui proces de gândire. Nu te pune de-a îndărătele așa, ca târ, de eu nu o să ascult niciodată din ce îmi va spune mie lumea. Și un joc din ăsta de erou, așa, de eu nu o să fac asta, eu sunt diferit, eu nu o să... De susținător al curentului din momentul de față, care zice să nu asculți de gura lumii. Da. S-ar putea ca gura lumii, că îi zicem lumii, să aibă și ceva valoros de spus la un moment dat. Nu știu dacă acum, nu știu dacă în viitor, dar cred că sunt și niște lucruri valoroase din ceea ce se spune sau se aude sau se recomandă. Da, din gura lumii. Da. Robert, mai am două lucruri să te întreb în podcastul acesta, în acest episod de Inner Voice. Unul este legat de... Două și gata? Da, două și gata. Unul este legat de ce vrei să rămână la ascultători, dar ăla e la final. Celălalt vine la pachet cu un moment și cumva de mărturisire din partea mea față de tine. Cred că tu ești singurul care nu știe, pentru că toți cei care urmăresc episodul ăsta și au urmărit episoadele anterioare știu. Tu așa că nu te-ai uitat la Inner Voice la sezonul ăsta încă? Ba da. Ce episod ai văzut? Zi-mi ce vrei să-ți... Stai să zic că mi-am spusese până acum câteva zile că nu s-a uitat la sezonul ăsta încă și sunt prins așa puțin. Atunci poate o să fie ceva ce ai mai auzit, că am mai spus în episoadele trecute, le-am spus lor, dar răspund și ție acum. Tu pe mine m-ai învățat să țin un paradox în minte în ultimii 2 ani. Pentru mine paradoxurile nu sunt ușor de ținut în minte. Eu sunt omul din zodie care trebuie să știu dacă este așa sau așa. Serios, e din zodie. Că știți că e din zodie. Eu trebuie să știu că un lucru este așa sau așa. E bine sau e rău, e frumos sau urât, e da sau e nu. Nu este cu și. Mor când mă gândesc că e și. Și în ăștia ultimii 2 ani, ca să ajung eu să zic că vreau să iau o decizie foarte mare pentru mine și anume să mă operez, să fac un gastric sleeve, a fost nevoie să țin în minte un paradox pe care l-am învățat de la tine. Și o să vină imediat și întrebarea. E momentul de mărturisire și după aia e întrebare. Și de mulțumesc că m-ai învățat paradoxul ăsta. Nu de alta, dar așa m-am operat, așa viața este mult mai frumoasă. Schimbarea este dintr-o altă poveste cu toată mintea. M-ai învățat să țin în minte paradoxul că pot să fiu și Roxana, care este disciplinată, atentă la muncă, muncitoare, care dăruiește, care face lucruri pentru alții, care face lucruri pentru ea, care învață, care face tot ceea ce e nevoie să fie făcut ca lucrurile să fie satisfăcătoare și bune.
Roxana care e așa, dar sunt și Roxana care nu mai poate de curiozitate. Vrea ea să trăiască niște chestii care sunt frumoase și pline de bucurie și de chestii interesante și de noi și de lucruri extraordinar de faine și de, cum să zic, nemai făcute sau nemai auzite. Și pot să țin acest paradox, adică sunt și Roxana responsabilă și Roxana care este super bucuroasă să trăiască ceva ce nu o să mai trăiască niciodată, Euro 2024. În același timp, pot. Și m-am uitat așa la tine și am zis, păi, pe dacă omul ăsta poate și el este de 10 ori mai responsabil decât mine și de 10 ori mai băgat în business decât mine la momentul respectiv, și de ce n-aș putea? Și asta e chestia pe care am învățat de la tine, să țin paradox, că pot să fiu și, mai ales în legătură cu disciplină și plăcere, un paradox foarte greu de ținut pentru mine în minte, și pentru care vreau să-ți mulțumesc. Și așa am reușit ușor să aduc și mai multă bucurie și mai multă plăcere în viața mea și să ajung la momentul ăsta mare de decizie de, știi ce, eu o să fac și mai mult bine pentru mine. O să decid tu, Corina, terapeuta mea, și domn profesor Copăescu, ăștia sunteți ăia trei care chiar ați contribuit să pot să zic că eu pot să fiu să fiu și așa. Și asta e despre mine și mărturisirea, dar eu vreau să te întreb pentru tine. Cum e pentru tine să ții paradoxul ăsta în minte? Că tu ești și Robert super responsabil și Robert care spontan alege să facă ceva care aduce bucurie în viața lui. Până să răspund la întrebarea asta, aș vrea să apreciez foarte tare ce tocmai ai făcut mai devreme. Și faptul că ai mărturisit toate lucrurile astea poate să-ți arate că ești și Roxana care se bucură și Roxana care e responsabilă. Și ăsta? Și în momentul ăsta? Și în momentul ăsta. Stai că pe asta nu mai văzusem. Păi ai trăit niște bucurie. Am trăit. Și ai fost și atentă și la ce înțeleg oamenii și la cum ajunge la mine și la felul în care pregătești toată povestea asta. Ca să... Da, ai trăit. Adică tu te bucuri că ești aici acum? Absolut. Deci acum când m-am apucat povestea, venea să vă spun toată povestea despre de câte ori mi-a zis că pot să fiu și așa și așa. Și îți place și munca pe care o faci. Absolut. Și te și bucură că de-aia o faci. Că mă gândesc că cu toată experiența pe care o ai, poți face o grămadă de alte lucruri și alegi să faci asta. Absolut. Eu am mai reținut o chestie care nu are legătură cu tine, dar are legătură cu oamenii în general, care e despre relații și alegerile pe care noi le facem. Și discutam la un moment dat cu o terapeută care spunea că alegi să fii cu omul lângă care ești în fiecare zi. Tu alegi să fii cu omul lângă care ești în fiecare zi. Eu aleg să fiu lângă tine în fiecare zi. Eu aleg să muncesc cu tine în fiecare zi. Eu aleg să... Toate aceste lucruri sunt parte din alegerile pe care noi le facem. Și cred că în momentul în care noi conștientizăm că fiecare dintre zilele noastre este o alegere în care noi alegem să facem asta sau să facem asta la altă, e nevoie să vine și cu niște bucurie la pachet, că dacă vine și cu niște bucurie la pachet, parcă altfel faci. Bucuria care nu stă niciodată împotriva responsabilității. Și aici îți zice și acum, da, îți zice o zodie responsabilă sau nu știu că trebuie să pun eu asta. Dar da, o zodie foarte responsabilă. Imagine that, o fecioară m-a învățat pe mine. Cum se poate și bucurie și responsabilitate. Da, eu cred că momentul în care noi realizăm că bucuria de a face niște lucruri este unul dintre cele mai de preț beneficii pe care le putem avea, cred că ăsta ar trebui să fie în definitiv obiectivul nostru. Să facem lucruri care ne bucură. Pentru că în momentul în care faci lucruri care te bucură, eu iubesc ceea ce fac acum. Iubesc ceea ce fac. Da. Și toate lucrurile în care sunt implicat. Toți cei care îl știți și l-ați văzut, se vede. Da. Și cred că dacă faci cu bucurie, faci mai bine. Zău, cred că faci mai bine. Dacă faci cu bucurie, faci mai bine. Și cred că trebuie să aduci tot ce e din tine acolo, toate paradoxurile sau spune-le cum vrei tu, toate toți lăutarii împreună cu ce spune Vintilă Mihailescu despre Olteni, împreună cu conferințe la care
încerc în engleză să transmit niște lucruri. Adică toate lucrurile astea sunt parte dintr-un tot. În același timp, eu nu o să pot niciodată să pozez în vreun consultant care vine de la Harvard. Că nu sunt nici de la Harvard și nici vreun mare consultant din ăsta școlit. Nu e. Eu am învățat niște lucruri făcând, am învățat niște lucruri stând pe lângă niște oameni care au făcut tot timpul, pe care i-am văzut cum gândesc, de la care efectiv am învățat pas cu pas și cred că o să învăț în continuare felul în care se fac lucrurile. Dar eu nu pot să pozez în altceva, adică sigur că pot. Dar unul vine cu o grămadă de energie consumată, o grămadă de energie și știi cum e? Nici nu prea ți iese. Nici nu prea ți iese. Eu cred cu tărie că fiecare dintre noi trebuie să învețe, să devină o variantă mai bună a lui. Chiar cred asta. Și cred că trebuie să învățăm toată viața. Să fim niște oameni mai buni, să fim niște profesioniști mai buni sau să fim ce vrem noi să fim. Oameni. De cum și alege fiecare. Să se definească, da. Doar că e important să nu te pierzi pe tine, adică să nu-ți dorești să construiești un avatar al tău, ci să te aduci pe tine în povestea asta de evoluție. Mie îmi place sportul. Îmi place sportul și îmi place extraordinar de mult sportul și studiez sport și performanță în sport. Și eu sunt omul care se uită la Premier League. Sunt omul care ține cu Manchester United, că atâta se poate. Da, așa am crescut. Știu eu vreo doi fani care urmăresc și Inner Voice și sunt și fani Manchester United. Am crescut eu cu povestea asta și dacă nu pot să... Eu locuiesc de la mine de pe balcon, se aude galeria Rapidului în momentul în care are Rapidul meci. Eu admir chestia asta pentru că din punct de vedere al omului pasionat de sport nu pot să nu admire acest lucru. Doar că pe laptopul meu e lipit un sticker pe care scrie campioana unei mari iubiri. Un alb-albastru. N-ai cum. Adică n-ai cum. În momentul în care tu ajungi într-un loc, tu n-ai cum să uiți lucrurile care te-au făcut pe tine să fii ce ești. Da, și care te-au construit. Sau oamenii care te-au făcut să fii ce ești. Sau, nu știu, cred că e identitate toată povestea asta. Mie nu-mi place să folosesc cuvântul autentic. Mi se pare că s-a demonetizat tare autentic. Tot e autentic. Adică de la zacuscă până la... Cum am eu o problemă cu compasiune, dar... Da, și... Nu prea îmi place. Dar eu cred că trebuie să se uite fiecare la ce îl definește. La ce e bun, ce îi place să facă și noi suntem niște oameni care locuim în țara România, orașul București, care venim fiecare de pe temir unde, fiecare cu niște lucruri pe care le-a învățat în timpul ăsta și fiecare cu niște chestii pe care le pune pe masă. Dar noi nu putem să ne purtăm ca la Harvard în momentul în care noi vorbim acum și începe bormașina asta. Ei nu o audă că microfoanele astea fac foarte frumos, dar să știți că e o bormașină. Dacă idee, știi? Noi ăștia suntem, adică suntem niște oameni care pot să stea și pe canapea și să vorbească despre lucruri și pot să se întâlnească și cu oameni de la un nivel înalt și să vorbească despre alte lucruri. Mai vedem noi dacă mai facem un episod cu Robert, îmi scrieți voi dacă mai facem un episod cu Robert, că mai am niște lucruri să-l întreb. Dacă ați ști câte chestii știe despre istorie și eu nici măcar n-am intrat în partea aia lui care e academică. Nici măcar nu am întrebat despre partea aia, am vrut să văd altele, cum integrează părți care au legătură cu grija, părți care au legătură cu bucuria, cu disciplina și responsabilitatea, cu historical heritage și anthropology, așa vorbesc eu, autentic, romă-engleză. Știu oamenii ăștia. Severin. San Severino. Oamenii ăștia știu, din episodul numărul 1 am făcut acest disclaimer că voi vorbi romă-engleză. Asta am avut eu o treabă cu Robert în episodul ăsta, mai vedem noi în alte episoade. Episodul am știut de anul trecut, de când știam că vreau să-l invit pe Robert la final, că se va numi și. Pentru că este și despre lăutari, și despre conferințe, și despre grijă, și despre forță și putere, și despre istorie, și despre viitor. Știam că se numească și. Dar eu habar nu aveam și nici acum nu știu cu ce vrea Robert să rămâneți voi. Așa că trebuie să-l întreb direct pe el, cu ce vrei să rămână oamenii ăștia care se uitară la noi o oră întreagă.
E o presiune mare acum pe mine, e o voce care zice, zi ceva deștept. Chiar și așa începem să debriefăm viitorul episod. Că s-a uitat pe mine, să la tine. O oră întreabă se uitară. Niște chestii. Acum, dacă o dai de gard la final așa, zi și tu ceva. Zi și tu ceva cu care să rămână niște oameni care se uită la podcasturi de dezvoltare personală. Da. O oră se uitară. Eu cred că ar trebui să nu ne străduim atât de tare, să ne luăm foarte în serios. Cred că e important ca fiecare dintre noi să înțeleagă și cine e și de unde vine și ce vrea să construiască pe mai departe. Îmi vin în minte mai mulți oameni pe care eu îi urmăresc și pe care îi admir, de la un jurnalist care spune că cea mai irosită zi din viața noastră e ziua în care n-am râs, până la Cătălin Oprișan îl cheamă și îmi place mie că închide cu lucrurile astea, până la alți oameni pe care îi admir. M-aș întoarce la povestea aia cu lăutarii și cu camerele de comerț internaționale, că eu cred că fiecare dintre lucrurile astea au în definitiv aceeași rădăcină. Lucrurile alea bine făcute, pentru care merită să ne ridicăm în picioare. Pentru că nu trebuie să faci școli înalte ca să poți să faci vioara aia să vibreze lângă tine și să transmită, cum o face Caliu de la Clejani, care în momentul în care cântă îi spune doamna de lângă el, vorbește cu ea, Caliule, vorbește cu ea. Sau în momentul în care reușește să inspire o organizație întreagă să facă o schimbare care va schimba lumea. Eu cred că e despre oameni care fac lucruri și care le fac bine și cred că pentru oamenii ăștia chiar trebuie să ne ridicăm în picioare, indiferent că vine din comuna Vlașca, inclusiv că sau că vine de undeva din statul New York al Statelor Unite ale Americii. Da. Sau că sunt niște oameni care au fondat o organizație care s-a dus rachetă, sau că sunt niște oameni care au grijă de echipa lor acolo și care, în momentul în care ajung acasă, oamenii se gândesc și zic, păi ce mă bucur că sunt în echipa asta, da. Sau că fac lucrurile astea, sau că, uite, mă bucur că am reușit să construim un spital, sau că mă bucur că am reușit să facem o schimbare în societate, sau că mă bucur că mai mulți oameni deștepți care s-au pus la un loc au reușit să miște ceva. Cred că este despre oameni care fac lucruri bine și care ar trebui să fie văzuți din ce în ce mai mult și dacă nu sunt văzuți, măcar să ne gândim la ei. Sunt niște oameni care fac bine, se gândesc la viitor, au încredere și muncesc. Și eu cred că această poveste care se leagă de viziune, un pic de structură, disciplină, optimism, curaj, bucurie. E o construcție sănătoasă. Și răbdare, că nu vine așa. Acum te-ai gândit să le spui la final? Da, lucrurile se așează în momentul în care te găsesc făcând lucruri bune. Îți mulțumesc, Robert, și pentru prietenie și pentru că ai fost în Inner Voice în episodul final. Mulțumim și eu, să rămân. Ne vedem vinerea viitoare într-un nou episod Inner Voice. Până atunci, dă-i airtime vocii tale.